Bă băieți, înainte să începem acest episod, vreau să vă spun de site-ul Eneba, unde puteți găsi jocuri pe toate platformele super, super ieftine. Puteți intra pe linkul din descriere pentru a primi un euro gratis la prima achiziție sau puteți folosi codul RAUL2K pentru o reducere de 3%. Hai să trecem la episod. Să sperăm că nu o să fie cazul la noi, oricum eu nu joc cu... Ia uite-l, băi, doamne, dar unde mi-arată numele în puii mei? Stați un pic, băi, să rezolvăm o chestie. Deci numele fix deasupra capului. Deci dacă numele... Deci dacă ăla avea numele... Salutare, bă băieți, bine v-am găsit la un episod de CSGO Prime Hacking, bă băieți. În acest episod vom juca cu Novi Hex versiunea gratuită, deoarece am văzut foarte, foarte multe propuneri de genul în episoadele în care jucam cu Novi Hex, dar versiunea premium. Dar, având în vedere că eu n-am jucat niciodată cu versiunea gratis a Novi Hex-ului, am zis în acest episod să o încerc. Nu știam, adică știam de fapt că are câteva chestii în minus, dar nu știam exact ce chestii are în minus. Ei bine, bă băieți, vom vedea în acest episod. De-abia ce am injectat codul, de nici măcar eu nu știu ce chestii are în minus, adică ce chestii ai și ce chestii nu ai. Am activat pe acolo, am dat la manete un pic. La Wellhack am văzut că erau foarte multe chestii în minus, dar nu am verificat încă toate chestiile. Hai să facem la acest episod 1000 de like-uri, bă băieți, dacă mai vreți episoadele genul în comentarii. Doamne, băi. Dacă mai vreți episoadele genul în continuare și să-mi lăsați propuneri de alte coduri pe care ați vrea să le testez în episoadele viitoare, nu știu, cum ar fi Midnight, am văzut că mi-a mai lăsat cineva, din câte știu eu, un cod rusesc, o să-l testez și pe ăla. Dar dacă mai știți alte coduri pe care ați vrea să le testez, puteți să le lăsați neapărat acolo în comentarii, bă băieți, ca să știu ce cituri aș putea să mai testez, să ne dăm și noi aici cu părerea. Cam așa arată versiunea gratis a Novi Hex-ului, meniul arată identic, dar din păcate dacă dăm aici pe aimbot, vedeți că, uite, de exemplu, aimbot-ul nu e disponibil, adică nu puteți să aveți aimbot pe versiunea gratis. La trigger boot, adică aveți trigger boot-ul, dar nu aveți chestiile astea de aici din dreapta. La misc nu aveți absolut nimic, deci nu puteți să vă băgați legit de anti-aim și chestii de genul. La wallhack avem aici doar câteva chestii principale ca să vedem pe băieți prin pereți. Nu puteți să vă activați chemsurile, nu puteți să vă activați multe chestii de la SP, să nu mai vorbim de iteme dropate și chestii de genul, pentru că nu mai aveți absolut nimic aici. Skin changer și astea să nu mai vorbim. La misc aici, la general avem doar bunny hop-ul, deci putem să facem doar bunny hop, în rest cam nimic. Și skin changer și să-ți faci config-ul propriu și chestii de genul, niciun caz. Doar aici niște widget-uri, cred, nu știu, status bar și mirror cam. Deci cam atât avem, bă băieți, ca widget-uri. Avem camera asta de marșalier de la Logan, băieți, și cam atât, să mă bat atât, n-arez nimic. Ah, și asta cu FPS-urile pe care chiar o să mi-o pun, că arată super, super șmecher. Deci cam atât, bă băieți, nu avem absolut nimic, aimbot, chestii, skin changer de alea de configuri. Sperăm să ne descurcăm, n-am mai jucat CS de ceva timp fără aimbot, deci sper să mă descurc să nu mă bată băieți. Oricum, având în vedere că acest cont este undeva pe la silver, nici nu cred că ar trebui să mă stresez prea tare, dar rămâne de văzut, bă băieți, sperăm să nu dăm decodați. Hai să trecem la meci. Da, bă băieți, am intrat și în meci. Din ce am jucat eu aici în warm-up, sincer, sunt puțin dezamăgit. Nu știu dacă iar este problema la mine, că nu știu, se fac setările la cot sau chestii de genul, dar efectiv nu îi văd pe inamici prin pereți, adică le văd doar numele, dar nu văd glow-ul ăsta, nu văd, băi, nu înțeleg, mă, ce dracu, am dat și always aici, nebun la cap, să-i văd tot timpul, dar eu totuși le văd SP-ul, mă rog, le văd glow-ul ăla, că SP-ul nici măcar nu poți să-l activezi, gen, să pui cutiuță ceva în jurul lor, mamă, au dat, they are coming long, mega ice, oameni, mi-e și frică, bă, băieți, mai ales că eu n-am mai jucat CSGO legit de ceva timp, adică cred că trece de un an pragul de când eu n-am mai jucat CSGO, nici nu prea m-am pregătit aici, adică n-am făcut niciun fel de warm-up înainte, e ca și cum aș juca CSGO pentru prima oară după un an de zile, practic n-am warm-up deloc. Sperăm că o să ne descurcăm meciul ăsta, bă băieți, adică na, ia uite-l pe... Băi, ești nebun, a luat AM-ul runda, bă băieți, deci eu am murit, efectiv mi-am luat mare un tap pe short, nici n-am apucat să reacționez, din păcate nu pot vedea ce rancuri au băieți, o să vedem la finalul meciului, deoarece na, versiunea gratis nu are... Mamă, mi-am luat M4 fără armură, băieți, nici măcar n-am aim hack să mă bat, cine mă bate, băieți, că n-am aim hack, bă băieți, eu am uitat, am luat un pic cam prea în serios meciul ăsta, am crezut că gata, frate, stai așa să vezi ce one-tap-urile dau cu M4-urile ăsta, eu sunt obișnuit de când am aim-ul, frate, că cu M4 fără armură, când ai aim, e easy as fuck, ești de bun la cap, numai tap-urile dai la băieți, dar... Parcă când... Băi, eu nu știu dacă îi văd... azi, bebe, ok, am înțeles. Parcă când nu ai aim, nu mai merge treaba așa. Am 0-1, bă băieți. Bă, sincer, dacă sunteți praf la CSGO așa ca mine, cum n-am mai jucat de mult timp, nu vă recomand să vă luați Novi gratis, pentru că nu are aimbot. Dacă aveți un aim bun, cel mamă, văd că ai mei cu P90 au făcut treabă de treabă, stici de bula cap. Vreau și un kill, băieți. Vreau și un kill. Bine, bă băieți, primul meu kill, Radu 4K a făcut primul lui kill, mama. N-am venit un AK ceva pe aici, nu și-au luat băieți așa pe cu un AK, nu am pe 250 ăsta. Bă băieți, din păcate, fără aim e cam jam.
le treaba, bă, băieți. Deci dacă vreți să jucați cu un cheat gratis, nu știu ce să zic. Dacă vreți fără aim și vă ajută wallhack-ul, bine, oricum wallhack-ul vă dă un avantaj imens, dar dacă considerați că vă descurcați doar cu wallhack și cu bunny hop și cu chestii de genul, bă, chiar eu am bunny hop, pot să fac repede bunny hop până în pit și din pit să-i campez pe băieți. Deși cred că o să-mi iau tap și acolo, sunteți nebun la cap. Adică la cât de, bă, băieți, dar mai jucat cu aim fără aim de nu știu cât timp, ia să vedem. Hai, mă, că bunny hop-ul merge, măcar bunny hop puteți să faceți cu versiunea asta gratis. Ia uitați ce bunny hop frumos fac aici, bă, băieți. Hai să vedem acum dacă rezolvăm o chestie aici pe lung cu băieții. Ia să vedem. Ăsta e aici, bănuiesc, nu? Hai că e aici. Nici nu-ți dai seama unde sunt amicii, bă, băieți. Deci nu vă dați seama unde sunt amicii pentru că ia uite-l pe ăla. Oho, mamă, ce tape am dat la fără aim. Nu, nu! Mamă, stai că am uitat că n-am aim, bă, băieți. Aoleu, ăsta vine pe mine. Ăsta e aici, ăsta e aici. Hai că e aici, dacă e, bă, băieți, nu vă dați seama unde nu vă dați seama unde sunt amicii, băieți. Ok, la asta o să-i dau rush. Am făcut 3 kill-uri, bă, băieți, fără aimbot. Hai, mă, că e ok, e destul de ok și fără aimbot. Deși joc un pic mai obvious, hai să-l luăm și pe băiatul ăsta de aici din teror. Hai că nici nu jucăm obvious, bă, băieți. Hai că nici nu jucăm obvious, bă, băieți. Am făcut 4 kill-uri să mă... Hai de capul meu, oamenii mei mă fac codați deja, bă, băieți. Oamenii mei deja gata, pe coduri, pe alea. Bă, nici nu știu oare să-mi cumpăr un AVP, mă, frate. I dropped M4, man, I dropped M4, take the M4, nice. Okay. Nice, hai să luăm un AVP, bă, băieți, pentru că simt eu așa în inimioara mea că cu AVP-ul ne vom descurca mai bine fără aimbot, pentru că practic cu AVP-ul... A, și ce mai aveți? Uite, am descoperit după aia, nu știu dacă v-am zis la în introducerea videoclipului, dar mai aveți și trigger boot, adică puteți să stați chem cu AVP-ul și vă trage trigger boot-ul practic. Dar oricum trebuie să țineți ținta îndreptată spre jucător ca să vă tragă. Dacă nu țineți ținta îndreptată spre jucător, nu o să vă tragă și o să vă puște inamicul practic. Acum să sperăm că nu o să fie cazul la noi, oricum eu nu joc cu... Ia uite-l, băi, Doamne, dar unde mi arată numele în puii mei? Stați un pic, bă, băi, să rezolvăm o chestie. Deci numele fix deasupra capului. Deci dacă numele, deci dacă ăla avea numele deasupra capului, să-mi dați cu o cărămidă în cap. Bă, nu cred, mamă, ce l-a rupt, ești nebun la cap. Băi, eu am noroc că am cu echipier bun, că dacă mai avem acum și cu echipier praf, cred că îmi băgam picioarele și dădeam cu etambej. Nu, deci nu știu ce să zic. Din punctul meu de vedere, îți cituri mult mai bune gratis. Uite, spirte cu, bă, până și spirte cu dacă vi-l luați gratis. Sincer, mai, oh, thank you, thank you, thank you my friend, thank you, I love you, I kiss you. Ce era tata, hai să dăm un pic pe mid, bă, băieți. Deși fără aimbot ar fi cam greu picul pe mid. Mi-au dat băieții, au dat, păi hai să le dau prismoc, bă, frate. Ia să nimerim ceva prismoc. Hai că nimerim ceva prismoc dacă e. Hai să vedem dacă nimerim pe la prismoc. Hai că nimerim prismoc, nu ne luăm vagman, băieți. Nu vă promit că nu ne luăm vagman, no, no. Of, Doamne, Doamne, ce scheme piramidale încerc și eu să fac și nu-mi ies. Hai să vedem, bă, băieții, cineva aici. Deci aia cu numele mi se pare dubioasă rău de... Ia uite-l, mă, dar nu-ți dai seama unde îs. Ok, la mă, nu mai vine unul, mai vine unul, mai vine unul. Doi morți, bine, bă, băiatule, bă, bine, bă, băiatule, bă. Hai, mă, că le descurcăm și fără aimbot, bă, băieți. Să spuneți că spraf, să mai spuneți că spraf fără aimbot. Dar nu-ți dai seama unde sunt amicii ăsta. Deci nu-mi dau seama, ăla e pe short, dar e pe short pe dracu să-l ia, că e pe short, e pe mid, băi. Deci nu-ți dai seama după name tag-urile alea. Și eu nu înțeleg, bă, bă, spuneți-mi mie ăștia care, mai, ăștia care folosiți. Hai că ăsta câștigă runda, hai că câștigi runda, brother, câștigi runda. Deci spuneți-mi ăștia care mai folosiți Noviex, bă, băieți. De ce dracu am enable glow? Deci am glow aici activat, e always. Adică practic ar trebui teoretic să văd inamicii. Yo, ce e asta, mă, să mă bată tata invisible on sound visible. Uite, uite, invisible ar trebui să mi-l arate cu roșu, să mi apară inamicul cu roșu. Păi dar de ce nu mi apare inamicul cu roșu, bă, băieți? On sound. Am activat tot, mă. De ce nu mi apare inamicul cu roșu în morții lui de inamic să-l ia? Deci chiar nu știu ce să fac, bă, băieți. Chiar nu știu ce să fac. Nu mi apare inamicul, bă, băieți. E dat și la maxim ăsta, să nu ziceți că e dezactivat, îți date la maxim și nu mi-apare inamicul, efectiv, doar numele mi-l arată. Atâta, atâta trebuie să știu, cum îl cheamă pe inamic, nu trebuie să știu unde e și faza e că numele nici nu-i poziționa chiar așa de bine, pentru că nu-ți dai seama unde e inamic. Ia să vedem acum, uitați cum arată, cum arată numele ăla, da? Na, îi oarecum, bravo, mă, băiatule, îi oarecum deasupra capului, bă, totuși pe al doilea loc. Țineți minte, bă, băieți, totuși pe al doilea loc. E oarecum deasupra capului numele, dar nu îți dai seama și fai de cap meu, jucăm ale play runda asta, băieți, jucăm ale play. Deci nu îți dai seama și nu știu, spuneți-mi dacă găsiți ceva. Eu efectiv am astea puse, dar ar trebui să se vadă totuși inamicul prin perete. M-ar ajuta mult mai mult glow-ul ăsta, dar nu arată efectiv. Nu pot să vă iau, uite, mi s-a blocat și W, bă, băieți, n-am mai putut să apăs W. Nu știu, ajutați-mă voi cu chestia. Yo, I'm so sorry, mate. Mamă, bă, deci nici nu-ți dai seama, pui mei, ăsta îmi dă pic la ușă, ăsta e la ușă, fii. Hai că e la ușă dacă e ceva, ia uite-l cu el, el are AVP, mai mult ca sigur are AVP, hai repede, du-te, fire-ule, du-te, ok, ăsta nu mă știe nimeni aici, bă, băieți, nu mă știe nimeni, nici Chex ăla nu mă știe. Hai Chex, du-te, dă-i rush pe short, că o să vin eu din spate și te iau, hai Chex. Hai, fratele meu, mamă, îți doi ai. Dar nu-ți dai seama unde îți, ia uite-l pe ăla, ce tu-s gura, ia uite-l, coaie, da! Că nu poți să faci nimic, mă, cu codul ăsta. Nimic nu poți să faci. Da, bă, băieți, și acum, din păcate, am rămas ca ultima variantă să ne cumpărăm un Deagle sau un Scout. Ar zice mai bine un Scout, pentru că pot să le dau prefer. Deși nu știi cât de mult mă va ajuta chestia asta, având în vedere că eu nici măcar nu pot să-i vă prin perescă al meu. Deci, practic, eu acum joc CSGO legit, bă, băieți, ca să vă dați seama. Eu joc CSGO legit acum, bă, băieți, ca să puteți să vă dați și voi seama, eu nu pot să fac nimic.
Hai să vedem dacă putem să-i dăm un pic la asta. Hai că-i dăm pic dacă e ceva să mă... Ia, prin smoke îl văd. Vezi că asta e o tactică. Poți să dai smoke și să iei prin smoke. Vine să râgă-i, bă, băieți. Gata, mă, băieți, mă scuzați. Ești practic doar prin... Ia uite, bă, băiatule, bă. Ești, bă, du-te, drecu, mă. Bă, băieți, poate ar fi fost o idee bună să mă și antrenez înainte de acest meci. Nu să intru după ce n-am mai jucat de 2 ani în pana mea fără aimbot, să intru și aici într-un meci fără aimbot, așa casual. Mă puteam gândi și eu, mă, frate, să mă antrenez un pic înainte. Uite că nu m-am gândit să-mi bat picioarele și e mai greu decât credeam, mă, să-mi bat picioarele. Deci ce se e mai greu decât credeam. Acum mai înțeleg pe playerii legiți. Hai că înțeleg dacă e ceva. Deci să-mi bat picioarele, mă, băieți. Deci fără aimbot e un chin după ce n-am mai... Ia uite-l pe ăla. Bă, băiatule, băiatule, bă, băiatule, bă, deja m-am apucat să reacționez. Can you draw me something, guys, please? Doamne, mă, băieți, bă, deci n-avem ce să facem, bă, băieți, efectiv, deci, ia dă-mi-o. Thank you so much, man, I much appreciate, thank you. Bă, băieți, trebuie să ne punem neapărat pe treabă, pentru că nu o să putem face nimic, efectiv, deci o să murim în fiecare rundă până o să pierdem meciul, nu se poate, deci nu știu până să vă duc, dacă mă duc pe BEM, dă ăsta, pic pe mici, îmi dă barica, face ce capul meu. Hai că mi-am luat cap. Deci nu știu ce să fac, mă, băieți. Deci efectiv, aimbot-ul ăsta, adică aimbot-ul e inexistent, să nu vorbim despre asta. Dar fiți atenți, deci că fac mare schemă. Fiți atenți, hai dă-i raș, mă, pișatule, dă raș. Hai și tu, brodere, Fropin, unde ești, mă, frate? Aha, 2 kill-uri, bă, băieți, numai așa pot să fac și eu câteva kill-uri. Și ăsta mă omoară, eram sigur, pentru că am un spray de căcat. Deci e inadmisibil, bă, cum pot să trag fără aim. Deci trebuie să intru de acum încolo, înainte să bag un meci cu cod, trebuie să fac 10 meciuri fără cod, bă, băieți. Pentru că nu se poate, a jucat cu aimbot prea mult, deja nu mai e obișnuit fără aimbot. E obișnuit efectiv când i-a apropiat ținta de cap, să ia cap în puii mei. Nu să trebuiască să duc eu ținta fix pe capul lui ca să ia cap. Of, doamne, of, doamne, of, doamne. Bă, ăștia stau afecat, ce naiba fac? Ah, dau rotate. Mamă, dar uitați-l și pe ăsta de vori care și ăsta un skill, deci să-mi bag, adică toți cu aia, cred că joc la Nova în puii mei și nu sunt în stare să câștig, ești nebun la cap. Deci nu se poate ce face codul din om. Ia uitați-vă și la ăștia. Da, mă, știați nou, v-am pui mei Silver, ești nebun la cap. Ia uite, mamă, zvai și amar. Bă, măcar să știi ce asta cu pe 90 runda. Bine, bă, băiatule, bă, bă, ești nebun, ne-a cărat Montolov ăsta, Montilover ăsta meu, ești nebun la cap. Poate un semnal naiba pe arăbește ceva în jurătura de asta. Mi-au închid ăștia canalul pentru ce am zis acum Montilover. Îmi pui mei, sper că nu înseamnă nimic urât. Bă, nici nu știu ce să fac runda asta, să-mi bat picioarele. Oricum, deci wallhack-ul ăsta, vă spun sincer, mai mult mă încurcă decât să-mi dea indicii despre unde sunt amicii, frate. Deci nu știu, măcar, bă, un radar cred că ar fi fost mult mai ok. Am văzut multe cituri gratis, gen versiuni gratis ale citurilor premium. Bă, și aveau doar radar și doar radar și erau mult mai bune, bă, băiatule, dar wallhack-ul ăsta mai mult te încurcă, că nu știi pe unde vine inamic. Eu dacă văd aici un nume, nu-mi dau seama dacă ăștia sunt pe mid sau pe lung. Uite, eu de asta nu mi-am dat seama dacă e pe mid sau pe lung. Să-mi bat picioarele. Pentru că arată la fel. Bă, măcar de era numele mai mic. Bă, dar e fix la fel, bă, băiatule, bă. Mamă, ce m-a spart ăsta cu fire-ul ăsta, să-mi bag picioarele, m-a rupt în două. Sau, bă, măcar te mergea glow-ul ăla, că ei zic acolo că ai un glow pe care îl poți activa, dar nu prea e niciun glow, ești nebun la cap, they're going short, man, they're going short. Deci nu-ți dai seama unde sunt amicii, nu-ți dai seama. Și mai am, dacă mai e și praf ca mine. Oho, băiatule, păi ce ai făcut, mă, nene, stai. Ăsta de unde a apărut? Dar nu l-am văzut în pizda, mă, dar de unde mai a apărut și el? Oh, măcar sunt pe primul loc, băieți, vedem punctul pozitiv de aici. Dar, bă, ăla, de ce l-au apărut? De nicăieri a apărut omul meu, frate, s-a teleportat acolo, ești nebun la cap. Face aimware bug din 2014, să-mi bat picioarele de puteai să te teleportezi pe cash, că altfel nu-mi dau seama. Radu 4K cheats, no man, search Radu 4K on YouTube, bro. It's mix de. Deci runda asta, dar bineînțeles, bă, băiatule, pe cu AVP-ul ne descurcăm, bă, pe prim... Thank you, you have AVP in base, man, you have AVP in base, take it. Mamă, iară eroarea aia, să-mi bat picioarele. Nu știu, mă, eu tot verific volumul microfonului din când în când, pentru că mie mi se mai dă așa microfonul, când are el chef, când poftește, se dă tare, efectiv, se dă în 100%. Și mai verific din când în când ca să nu mă aud ierării pe video. Și tot dă eroare, mamă, știați doi aici, K-pop? Aha, ce faci acolo, văzule? Ce faci? Nu, ce faci? Ce aia și ce caut acolo? Tu de unde, pizda, mă, te știai că-s aici, broadere? De unde știa chef să lasă verifice aici? Și tu, broadere, ce faci? Hai că da! Te las eu dacă e ceva. 2 kill-uri, bă, băieți. Păi da, bineînțeles. Hai, zi-ne ce face omul meu aici. Oho, 3 kill-uri. Bine, bă, băieți, hai, mă, vedeți că încep să-mi dau drumul și fără aim, frate. Încep să joc și fără aim, bă, băieți. 4 kill-uri. A, nu, 3 kill-uri. Mă scuzați. Am luat și MVP-ul frumos ca la carte, mă, băieți, că nu e chiar așa de greu nici fără aim. Dar vă zic sincer, dacă jucați cu cheat-ul ăsta la rankuri mai mari decât Nova, o să fie un chin efectiv. Nu știu, și dacă știți să jucați, părerea mea că oricum CS-ul nu mai e jucabil pe matchmaking. Adică e foarte, foarte greu să joci fără cod, da. Să intri la un match în Legendary Eagle doar cu wallhack. Păi vine, ia-ți dau cu spimbutul un cap, te nenorocesc. Nici măcar spimbut nu trebuie. Nici măcar semi-rage nu cred că trebuie să-și bage. Cred că dacă își bagă aimbutul legitul la 0-2 POV, cred că te rup în două. Te pici nebun ce-ți fac.
Hai să vedem cum îl omorâm noi pe băiatul ăsta de aici. Noi avem wallhack, dar să-mi bat picioarele. Suntem ca suspecția aia de pe Overwatch, care au doar wallhack în pui mie. De le bifează Radu, pe ăsta au Radu, auzi la mine, de le bifează OneFlash, doar wallhack. 3 kill-uri, bă băieți, păi ce vorbiți, bă băieți, merge și fără aimbot. Ați văzut? Îi dăm frumos un aid la ăsta ca să, mamă, ce ciudat e fără outline-urile alea de la wallhack. Hai să ne prefacem, uităm sus, l-am văzut pe ăsta și morci, încă 4 kill-uri, bă băieți, am făcut, am crezut că eu să la go. Ce dracu, vrea Discord? Ăla vrea să intrăm pe Discord? Ești nebun la cap? Ce vrea, mă, băiatule? Ia să-i zic, dă mami. Hai să zicem, să-l punem pe ăla, să-i dea mesaj la Radu 4K. Cred că a intrat pe serverul lui Radu 4K de Discord și a zis acum că nu știu ce. Report, idiot. Why, bro? Hai, mă, băieți, că ne descurcăm și cu cheat-ul ăsta, sunteți nebun la cap. Deși e un pic cam greu de folosit fără aimbot, mai ales că eu m-am obișnuit. Bă, dacă jucați legit și ați vrea ca prim cheat așa un simple wallhack, eu zic că ar fi destul de decent, dar nu știu, pe mine wallhack-ul ăsta mă enervează. Să-mi spuneți în comentarii ăștia care ați mai jucat cu Novi Free, vă rog eu, chiar așa e wallhack-ul la Novi sau sunt eu proști, nu știu să-l configurez să văd SP-ul. Ia să vedem, bă, băieți. Hai că-i fac ceva la ala dacă e. Hai că-i fac ceva la ala dacă e. Oh, l-am omorât. Bine, bă, băieți. Un kill, un kill, un kill. Deci Volex ăla mi-a dat mare backtrack. Deci dacă ăla nu-i back... Mamă, câte medalii are. Cum dracu m-a tras ăla în țintă? Voi ați văzut cum m-a tras în țintă? Sau mi s-a părut mie? Deci o să vă dau replay la chestia asta dacă nu uit la edit. Mamă, inhuman reactions, spune Ghevu, băieți. A tras ăla după 3 zile lucrătoare după ce sărise ăla pe cutie. S-a îmbat picioarele, deci ce coechiperi am după ce că joacă cu Ghevu. Mai și au reacții de pește în puii mei. Uite-și pe ăsta trebuie. Grește, cu cine mă joc, bă băieți? Cu cine pot să mă joc, bă băieți? Mamă, deci oricum mă enervează destul de mult cheat-ul ăsta. Pentru că dacă eram eu acum era 16-0 meciul ăsta. Pentru că ea de la ei, vă zic sincer, sunt destul de slabi. Adică nu știu ce, dar după ce nu mai joci un an și ceva ce se fără input și încerci, e greu ca naiba. Trebuie măcar 4, 5, 6 meciuri într-o zi ca să reintri pe calea cea dreaptă, să zic așa. Nu e chiar așa complicat. Adică am făcut 20 de kill-uri. Cele mai multe dintre ele Spree Fire-uri, adică oricum m-a ajutat wallhack-ul, dar în orice caz e destul de complicat, bă, băieți, să jucăm aici fără aim. Ăsta mă așteaptă la ușă, eram sigur, am dat, vedeți ce, despre ce vorbesc, ăsta e un Spree Fire, ăsta m-a ajutat aici enorm de mult wallhack-ul, dacă n-aveam wallhack, cel mai probabil muream aici. Hai să-l vedem pe Ruby ăla. Ai de capul meu, băi, ce de căcat, mă, dar... Doamne, dar nu stă deloc, deci ăla, textul ăla ar trebui să fie în centru jucătorului, dar numai în centru, nu, ăsta e, băi, man, behind you. Of, doamne. Deci e ireal ce câți nervi poate să cauzeze codul ăsta. Deci dacă sunteți slab de inimă și vă faceți nervi foarte, foarte rapid, vă recomand să nu vă jucați cu codul ăsta, pentru că v-ați putea sparge monitorul. Deci efectiv, te duci exact unde zice wallhack-ul și ciu-ciu, nu e acolo jucătorul, 2 metri mai încolo și te omoară, îți dă cap. Ce dracu să mai face asta aici, asta e la pic, dar fiți că asta. Opa, ia uite-l unde-i, ia uite-l unde-i. Tu-s gura, mătii, tu-s gura. Stai să vezi ce-i fală ăsta, bă, gaia și sârme în gât. Ia hai, mă, brother, unde ești? A plecat, gata, bă, băieți, s-a teleportat, nu mai e nimic acolo, ești nebun la cap, deci nu înțeleg, mă, cum pot să dispară oamenii ăștia, așa cum mi-apare în spate și îmi dă cap. Sau ce mi-o dai, ești nebun la cap, deci e ireal, deci e foarte nervant și specklist-ul ăla, nu, pe care nu-l ai, ai de capul meu cât de prost am putut să trag aici, să-mi bag picioarele rea de viață. Hai, Fallin, hai, Fallin, are capul, ai low HP, ai low HP, hai, mă, că poate facem ceva runda asta, hai să vedem, bă, băieți. Hai, zidem, hai, Fallin, vină încoace. Hai, că raic, dacă e gata, m-a spart, ești nebun la cap, nice try. Ce nice try? Că n-am mai apucat să fac nimic, n-am apucat să reacționez, n-am mai putut să fac absolut nimic. Rush B, Russia style, Russia style. Mamă, nici nu vreau să știu ce să fie. Russia style, ești nebun, nici nu vreau să știu, nici nu vreau să știu ce să fie cu pistolul. Cred că nu o să fac niciun kill runda asta, cred că nici măcar un gloz nu o să nimeresc într-un neamic. Aș sta mai mult aici la chem, dar nu cred că o să vină nimeni prin spate, așa că... Aaa, păi ce-ai făcut, mă, nene, mă, s-au umplut B-ul? Păi eu dacă dau așa acum mă spargă ăștia. Dar eu o să fac tactica, eu nu-ți Ionel, nu știu, o tactică inventată acum de mine pe loc. O să iau pe la spate, uite-l pe băiatul ăsta. Hai, băiatule, vin un coace. Să te mângâi la carapace. Eram sigur că nu o să fac niciun kill pentru că sunt praf. Efectiv, sunt praf. Deci, bă, fără aimbot e enorm de greu după ce ai jucat 2 ani fără aimbot. Stai ce? Nici eu nu știu ce am zis acolo. În fine, bă, băieți. Gata, bă, băieți, acum avem bani de aca, altă treabă, altă viață, n-o să mai avem. Yeah, let's go be again, let's go be again. It's not a problem, we are going to win this, man. No, don't worry. Hai că ești nebun la cap, don't worry. Păi cred că-mi fac eu grijă, ești nebun la cap. Că dacă e să ne bată ăștia până îmi injectez eu Novi X versiunea premium sau alt cod, mă, ne rup ăștia în două, scorul 15-10 în pui mei. Când intri eu înapoi, am mai bățit de astea, vă spun, ia uite-l pe la fain. Mamă, cel mai fain la codul ăsta gratis, cel mai fain la codul ăsta gratis e că îi vezi prin pereți, efectiv, și le poți da prin pereți. Dar nu poți să le dai prin pereți, pentru că, ei, îmi bat picioarele, pe atunci ai luăm pe la, ia. Fiți atenți, hai să vină careva aici, în unghiul meu de vedere, hai frontlin. Oho, i-am dat-o, hai, ne-a dat flash.
Ăsta asta mi-o dă, eram sigur că mi-o dă și a rămas ăsta. Bă, să-mi bag picioarele, greu rău de toti, greu rău de toti. Bă, băieți, rămâne fără variantă decât să ne luăm un scout și un I-Force, man. Ok. Too late, too late. Next round, Ico, if we lose this, ok? Am dat-o și-o pe engleză. Ce să faci, mă, băieți, e mai greu fără aim. Deși stă pe primul loc, deci nu aveți ce să-mi spuneți în comentarii, frate, nu știu ce. Deci stă pe primul loc, am vrut să fac aici o șustă. Ia uite-l pe chex ăla meu, bă, copile. Copile, calmate, calmează-te, băi, copile, băi. Păi, dar nu moare, nu înțeleg unde trebuie să trag. Pe cine omor? Pe ăsta avea doar pistolul, mă, meu. Bine, mă, băiatule. Deci nu înțeleg unde trebuie să trag ca să le iau pe la aici, nebun la cap. Deci ăsta, only name, gen să-i vezi doar numele prin perete, e super, super dubios. Pentru că nu arată bine, bă, măcar de era pe centru, pe fix pe cap numele sau ceva, bă, frate. Dar nu, stai seama, pui mie, unde e inamic, uite. Cum să-mi dau eu seama unde e ăsta, ia? Cum să-mi dau eu seama unde e ăsta, bă, băiatule? Cum să-mi dau eu seama unde e ăla? Oh, i-am dat damage, i-am dat damage. Bine, e bine rău de tot. Hai, plant. Mamă, COVID-ul ăsta. Fropin. Tu zgu... Mamă. Hai, dă-mi un pic, Fropin sau Froplin sau cum te cheamă. Hai, broadele, dă-mi un pic. Ce acamă, broadele, că-l omor doar din ei, deci nebun la cap. Hai că-l omor dacă e ceva. Hai că-l omor dacă e ceva. Mamă, ce no-scope am. Mamă, easy no-scope, guys, easy no-scope. Mamă, ce no-scope am dat la omul meu aici, deci că nice try. Cum adică nice try? Că am luat rundă aici, nebun la cap, auzi, la omul meu, nice try, bine adevărul, că fără input. Dacă aveam acum aim-ul, îi dădeam un tap cu scout-ul ăla din prima aici, nebun la cap, dar... Vezi, mă, băieți, ce se întâmplă? Ce face aim-ul din nou, bă, băieți? Ca drogurile, mă, după ce te apuci de ele, parcă după aia când le lași nu mai e la fel viața. Așa e și cu aim-ul pe CSGO, bă, băieți. Nu mai e la fel viața, frate, mă, bat ăștia de mă strică. Mă rog, nu chiar, că am scor destul de bunicel, dar... Oricum, bine, bunicel, e bun scorul, nu pot să zic că nu, dar oricum e greu, ești nebun la cap, ea. Încerc să iau prin perez mai mult, ca așa... Ia uite-l pe copilul ăsta, bă! Ai de capul meu! Oh, thank you so much for the drop, man. Thank you so much for the drop. Hai mă că ne-am luat și... Bă, măcar avem cu echipier de treabă, câștigă runda chiar dacă mor, nu trebuie să te bazezi doar pe... Adică v-ați prins ideea, v-ați prins, deci am vrut să zic, nu se bazează meciul doar de cum joci tu. Pot să mori liniștit că se ocupă bine, adevărul e că ăștia doi pro player, Jaxi i-a antrenat, ești nebun la cap, dar ăștia trei, adică primii doi, mă rog, în afară de mine, sunt destul de decenți, adică nu... Nu pot să mă plâng, vreau să fac și ăsta aia pe șustă, să dau un smoke aici și să dau oraș ca să-l văd prin perete. Hă-ți, copile, ai murit, ai și tu, brodere, hai, brodere, hai aici, hai că-ți dau prin perete, nici mă interesează de tine, brodere. Hai, brodere, combi, be clear, guys, be clear, hai că-l omor eu pe ultimul, bă, băieți, l-o omor eu pe ultimul. Bine, bă, băiatule, easy as fuck, bă, băieți. Ați văzut, mă, băieți, că se poate și fără input? Ați văzut, vă învață fratele Doica aici că se poate și fără input? Cât am? Ce scor am? 28 cu 14. Bine, dacă vrei un kill de 38 de 0.50, dacă nu mă știu, mă rog, de 2, mamă, de 0.50 le-am împărțit, de nu s-a putut să te nebun la cap de 2. Că erau kill-urile împărțite la de 2. În fine, bă, băieți, așa mai prost ați, bă, băieți. Bine, adevărul e că filmez și la 8 dimineața și eu m-am trezit la 4, bă, băieți. Deci m-am culcat de la 11 la 4, am 5 ore de somn și sunt așa de energic. Nu pot să-mi dau seama, man, it's fake B, don't worry, man, I got this, ok? It's fake B, mamă, ce flash mi-am luat. Ce vorbești, bă, băiatul? Ăsta e mort, ăsta de aici e mort. Pentru că știu că e acolo și l-am luat, ești nebun la cap, l-am spart. Beats clear, guys, beats clear. Hai să-l omorâm și pe chex ăla, că chex ăsta stă aici cam așa, cam un pic așa, cam ești nebun la cap. Two guys are short. De unde știu că-s doi short, ești nebun la cap? Am dat-o în bară un pic aici cu wallhack-ul ăsta, mă moară, ăsta mă sparge, eram sigur că mă sparge, pentru că eu când încep să fac spray deja îmi dau seama, mai că nu mai pot să mă opresc, pentru că știu că dacă mă opresc îmi dă mare tap, dar oricum ăștia o să piardă rundă din cauza mea acum, că-s prost. Shoot, nice, go, run away, he don't have time, run away. Nice, good job, man. A, mă, că l-am învățat pe băiatul meu să joace bine, ești nebun la cap, l-am învățat pe omul meu să joace bine, când dracu am omorât eu pe cineva cu flashbang? Nici nu mai țin minte să-mi bat picioare, like-ul luăm tot AK, sper că ne-am luat și smoke, da mă, ne-am luat și smoke, hai bă băiți că suntem bazați, hai să ne luăm și tag 9-ul ăsta, că e top rău de tot, adică tag 9-ul ăsta s-a obișnuit cu el de pe Danger Zone, când mi-activez aim-ul și le dau numai cap la ea, sunteți nebuni. Am nu știu ce să fac, hai să ne ducem pe lower tunnel și să-i dăm pic la băiatul ăla care dă pic în fiecare rundă pe B, yes, go away, I'm going a bit too short, ok? Of, doamne, mare tactici ce inventăm aici, bă, băieți. Nu știu dacă există tactica asta. Este, ba da, cred că există, că am văzut mulți care pun în practică chestia asta. Nu știu cât de bună e, dar o încercăm acum ce să facem și noi. Hai să-i dăm pic la băiatul ăsta. Hai chex, hai chexul meu, hai chexule, ce ai făcut? Ia uite, mai bine asta. Hai chexule, doi morți, mai am unul HP, băieți. M-au rupt ăștia în două. Hai chexule, ba, mă, trei morți. B doors, one B doors, man. Watch out. Ăștia ce trecu? Ah, ok. Hai mă băiatule că puteai să le iei. Bă, dar au ăștia niște reacții să-mi bag picioarele. Zero pe reacție, bă băie, zero pe reacție. Oricum am 3 kill-uri ronda asta, sunt foarte mulțumit. 33 cu 16, frumos ca la carte. Ce vorbești? Nu mai am kill de drei și ăla. Ba da, ăla am 2 și ceva, cred că. Da, 206.
Of, doamne, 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 mă băieți, nu se poate, deci parcă, bă, man, plan de bamb. A, e plantată. Eu mai prost azi, eu mai prost. Hai, mă, că e easy, mă, e easy. Să fac și eu 2 kg rând asta, să fac 35, să fie așa număr frumos, 35 de kg. Bă, puteți să spuneți acum, puteți să mai spuneți că spraf fără coduri. Bine, adevărul e că joc la Nova sau nu știu, o să aflăm acum la finalul meciului ce era în curis, dar bă, nu mai puteți să spuneți că-s praf fără aim, mai ales că Wallhack-ul ăsta mă și încurcă, deci eu practic meciul ăsta îl joc legit, că Wallhack-ul ăsta mai mult mă încurcă, să-mi bag picioarele mă în el, că mă enervează, acum am început să mă învăț cât de cât cu el așa și am o mică idee pe unde ar putea, pe unde ar putea fi adversarul, uite să dezvăluie acolo după uși, cred că nu? Sperăm că e așa, nu e după uși, ba da, e după uși, ce ziceam și de mult la cap. Hai copile, mori, hai un kill, hai să mai facem încă un kill, bă băieți, runda asta și eu sunt mai mulțumit decât e necesar. 2 kill-uri, perfect. Dar mai putem să le facem și pe celelalte două ca să arate și mai frumos, dar... Dar asta oricum, mai eram sigur că o să mă moare. Last one, city minus 80 HP, he's 20 HP, man. You got this, you got this. Pistol, pistol, don't AVP. Nice, good job, man, good job, very nice job. Bine, bă băieți, hai să noi n-am luat rank, cred că mai am nevoie de vreo 5 win-uri, da, de 5 win-uri mai am nevoie. Bă, fraților, sper că v-a plăcut acest episod, dați și voi acolo un like să facem 1000 de like-uri dacă mai vreți să testăm cheat-uri de genul în continuare. Bă, vă spun sincer, puteți să jucați cu acest cheat doar în cazul în care, nu știu, e primul vostru cheat și vreți să vă învățați așa încet cu cheat-urile, dar, nu știu, eu sincer nu l-aș folosi ca cheat gratis, pentru că există multe alte cheat-uri gratis, mult mai bune decât ăsta, v-am zis, cum ar fi Spirte, cu care are și embutare și rageboot, chiar dacă nu sunt ele cele mai bune, oricum sunt mult mai decente decât Novi Hex gratis, dar am încercat și noi, adică am avut și noi parte de experiența asta cu Novi Hex gratis, deoarece n-am jucat niciodată cu el. Sper că v-a plăcut, dați și voi acolo un like și un subscribe neapărat, nu uitați că la 70.000 de abonați o să vină live stream de 12 ore și la 75.000 de abonați o să facem giveaway cu un cont de CSGO, mă rog, un cont de Steam care are și CSGO cu Prime, pe care jucăm de obicei pe live-uri, dar n-am prea mai apucat să joc pe live-uri deoarece am multă treabă. O să vă explic, o să fac un live zilele astea și o să vă explic mai multe. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Bye bye.